Bună ziua! Mă numesc Ayako, sunt designer de flori de frătie. De 20 de ani în România, iubesc foarte mult în România. Azi am deschis canalul meu de YouTube. Din canalul meu de YouTube veți vedea materiale simple se transformă în lucruri utile pentru viața noastră de zi cu zi. Primul filmuleț m-am gândit să vă prezint ceva din Japonia. Se numește furoshiki. Înainte să începem, cum se folosim furoshiki, am o întrebare sau chiar două. Peste 3 săptămâni, cine vine? Da, Moșu Nicolae. Peste o lună și ceva, ce vine? Ce o să avem? Da, de Crăciun. O să înceapă luna cadourilor. Cu siguranță deja ați început să vă gândiți la cadouri pentru familie, pentru prietenii, pentru colegi, copii. Da, dar după ce cumpărați cadou, ce faceți? Da, de obicei gândim să cadourile mele să fie cât mai frumoasă. Și atunci tot fugim la magazin sau căutăm de pe net astfel de lucruri. O pângă sau coli de hârtie mai frumoasă. Da. Dar astăzi o să vă prezint, se poate face și un pic altceva. Să avem un pic de alta viață. Asta se numește furoshiki. Furoshiki s-a născut, a apărut în Japonia, în secolul al VIII-lea. Da. Furoshiki este pentru a transporta sau pentru a îmbăra haine, cadouri, lucrurile, obiecte. E foarte util. Da. Și refolosibil. De câte ori vreți. În fața dumneavoastră se vede acum câteva modele sau câteva lucruri. Ce am îmbărat? Prima dată asta, unăuntru e origami. Am îmbărat. Asta e ceainic. Asta e ghiveci, e cam greu, dar fără nicio problemă, pentru că e material. Asta e din bumbac. Și asta este înăuntru o cutie cu cadou. Și se mai poate face astfel de lucruri. Asta ce este? Da, acum a venit vremea care să avem obligatoriu. Pentru fiecare ieșire trebuie să avem mască. Da. Când ieșim în afară, dacă nu aveți, trebuie să fugiți la magazin să cumpărați. Dar totuși, când intrați în magazin, trebuie să aveți mască. Ce facem dacă nu aveți? Dacă aveți material furoshiki, material pătrat, puteți face masca repede. Se mai poate face și în o sacoșă sau o gentuță când ieșiți în afară. Da, e chiar asta e unic deocamdată și puteți sabra de o altfel de viață. Oricum, astăzi o să învățăm cum îmbărăm un cadou. Hai să începem. Imediat pregătesc. Hai să începem cum îmbărăm un cadou. Prima dată trebuie să avem furoshiki. E material pătrat. Asta e din bumbac. Se poate acum din viscoză, poliester, cu materiale sintetice. Trebuie tăiat
pătrat și marginea trebuie cusut cu mașina de cusut. Și gata. Asta e cam, mărimea asta e 15 cm. Și am folosit furoshiki 48 spre 50 de centimetri. Prima dată trebuie să așezăm model în spate și așa așezăm, nu așa. Și furoshiki cumpărat de obicei are și eticheta. Ca să nu se vadă după ce ambalăm, trebuie să ascundem. Atunci trebuie să punem eticheta, poziția, cât mai aproape de mine, cât mai aproape de dumneavoastră. Da. Prima dată punem cadou în mijloc și aici, jos, începem. Ridicăm, acoperim cadou. Și surplusul asta trebuie să ascundem în spate. Următorul. Ținem vârf și ridicăm. Tragem spre dumneavoastră, spre mine, spre dumneavoastră și acoperim un cadou. Aici, surplus, ascundem în spate. Așa. Și a rămas aripa stânga și dreapta. Cam aici e distanța. Asta e cam jumate. Și aici e jumate. Aproximativ. Prima dată ridicăm aripa stânga. Ridicăm frumos. Dacă nu, un pic mai aranjăm. Și ținem bine. Și aripa dreapta, tot ridicăm. Și tot aici să fie frumos. Așa. Apoi facem un nod de 2 ori și gata. Prima dată, mâna dreapta de la dumneavoastră e stânga, nu? Mâna dreapta înclinăm spre stânga, un pic mai încolo. Și stânga aici înclinăm spre dreapta. Atunci stânga asta e peste dreapta. Și facem un nod. Odată. Așa. Și trebuie să facem încă o dată. Dar cum? Acum, să fie în față, să fie 2 modele. Pentru că aici e alb. Ca să facem nod frumos, fundița drăguță, trebuie model aici spre dumneavoastră, spre mine. Ca și spre dumneavoastră, dacă acum faceți. Acum, stânga, aripa stânga, înclinăm spre dreapta un pic și aripa dreapta înclinăm spre stânga. Atunci, dreapta să fie peste stânga. Și doar facem un nod. Atât. Și facem acum nod foarte drăguț. Frumos. Și gata. Acum, de ce trebuie să învățăm acest nod? Pentru că e foarte ușor de desfăcut. Nodul e foarte rezistent, nu se desfacă niciodată, dar o singură operațiune se poate desface foarte repede. Aripa asta, dreapta, fundița aici, dreapta, și ținem mâna stângă și aici tot ținem partea de aici și asta împingem dincolo. Asta îi ținem foarte bine. După aceea, așa repede puteți desface. Și acest nod se numește Honmusubi. Când învățăm furoshiki, doar 2 trebuie învățat.
Astăzi o să facem doar asta, hummusubi. E foarte ușor. Acum facem mai aproape și să vedeți mai bine. Material pătrat, așezam așa. Model în spate și, scuze, eticheta să fie aproape de dumneavoastră, aproape de mine, aici, să fie jos. Mijloc, punem cadou. De unde începem? De aici jos. Ținem vârf, ridicăm, ridicăm, ridicăm și acoperim cadou. Surplusul asta trebuie să ascundem în spate. Apoi, partea cealaltă, sus. Ținem foarte bine și ridicăm, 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 ridicăm. După ce acoperim în cadou și surplusul asta băgăm în spate și a rămas aripa stânga și dreapta. Să fie aici, distanța cam egală. Aproximativ, nu neapărat, exact. Prima dată, stângă, aripa stângă, ridicăm, ridicăm, ridicăm frumos. Dacă nu, mai facem frumos. Și ținem bine, așa bine. Și cealaltă parte, aripa dreapta, tot ridicăm, ridicăm, ridicăm și spre stânga. Și dacă nu, un pic aranjăm frumos, așa. Acum, trebuie să facem nod. Prima dată, dreapta, mâna dreapta, aripa dreapta, înclinăm un pic spre stânga și stânga spre dreapta. Atunci, stânga să fie peste dreapta. Facem un nod. Încă o dată trebuie să facem nod. Cum? Prima dată să fie model. Aici e spate, e alb. Albul e exterior, model e interior. Să iasă mai frumos. Prima dată, aripa stângă, înclinăm un pic spre dreapta și dreapta spre stânga. Atunci, dreapta să fie peste stânga. Și doar facem un nod. Și dacă iese așa alb, să inversăm, să fie frumos, drăguț. Dacă întindem aici jos, întărește, aici să devine mai rezistent. Așa. Și când deschidem, ținem aici mâna stângă și aici ținem și ridicăm asta și doar scoatem. Încă o dată facem numai nod, să facem prima dată stânga, dreapta. Dreapta, stânga. Stânga să fie peste dreapta și facem un nod. Apoi, stânga spre dreapta, dreapta spre stânga, dar dreapta să fie peste stânga. Și facem un nod. Vă mulțumesc foarte mult că ați urmărit canalul meu de YouTube. Pentru data viitoare o să facem și alte modele, tot din floșichii. Vă mulțumesc!